Bun, haideți să vorbim puțin și despre invalidarea unui trade și cum vedem exact dacă un trade mai este valid sau nu. Haideți să luăm, de exemplu, pe GBP/USD. Da, putem observa că Londra a venit în piață, a dus prețul sus, în momentul în care am avut un drop destul de jos, am venit pentru New York, care a luat poziții de long de zona asta de aici sau chiar mai jos. Da, a luat poziții de buy undeva din zona asta, după cum ne vedeți. Avem lumânarea noastră instituțională care a venit aici, prețul a atins jumătatea ei la perfecție și s-a uitat în poziții de buy. Pentru că Londra a luat poziții de sell, aici s-a creat, bineînțeles, o nouă lumânare instituțională. De ce? Pentru că am avut break of structure, da? Am avut break of structure, manipularea high-urilor, pentru că a venit o lumânare în sus, în momentul în care am avut acel break of structure, fix cum arăta și schița noastră. Da, lumânarea asta trebuie să o marcăm cu Fibonacci-ul și magnetul, de la wick până la wick, în cazul ăsta până la body, și să vedem jumătatea lumânării. Acum prețul a revenit sus, da, a atins perfect jumătatea lumânării, momentul în care noi aveam un sell limit aici, da? Cu stop loss-ul puțin deasupra, cu un pip, nu foarte mult, ca să ne menținem un risk reward foarte bun. Da, și targetul nostru fiind aici jos. Bun, haideți să urmărim tranzacția în timpul în care și intrăm în ea. Poate că m-ați văzut deseori că aștept puțin timp, să zic așa, înainte de a seta break-even. Acum vreau să vă vorbesc puțin despre invalidarea unui trade. Ce trebuie să știți, foarte, foarte important, este că wick-urile unei lumânări nu sunt așa de importante, nu înseamnă absolut nimic. Wick-urile unei lumânări înseamnă pur și simplu o manipulare pentru a intra în niște ordere de sell sau de buy din punctele noastre de interes, da? Din jumătățile lumânărilor instituționale sau high-urile și low-urile unei sesiuni sau a unei zile, săptămâni și luni, cum v-am arătat în videoclipul anterior, da? Wick-urile alea sunt pur și simplu manipulări pentru că vine wick-ul sus sau jos în punctul nostru, se intră în ordere, revine lumânarea și se închide în direcția noastră. Da? De exemplu, aici vedem un wick foarte mare care a venit să ia orderul, dar lumânarea s-a închis aici. Dacă se închidea în zona asta de aici, atunci long play-ul nu mai era valid. Haideți să mai căutăm câteva exemple de lumânări cu wick foarte, foarte mare. Da, avem aici o lumânare, uitați-vă, s-a dus wick-ul foarte în sus, a rupt deasupra la toată structura asta. Da? Dar lumânarea nu s-a închis, ci s-a închis sub nivelul ăsta, ceea ce indica că sunt dificultăți de a merge long. La fel și aici, uitați-vă perfect. Da, aveam o zonă foarte importantă de suport. Prețul a venit, lumânarea era deschisă, era foarte bearish, am spart suportul, multă lume se aștepta să continue, dar lumânarea s-a retras și s-a închis deasupra la zona asta, ceea ce însemna că shorturile nu sunt valide și prețul va merge în long. Și asta s-a și întâmplat pentru puțin timp. Același lucru și aici, vedeți? Avem un wick în sus, lumânarea s-a închis de desubt și aici la fel, da? Deci wick-urile nu înseamnă absolut nimic. Ceea ce e important și ceea ce trebuie să știm și să observăm este cum se închid lumânările noastre. Și în principiu lumânările pe 15 minute, pe 5 minute și pe 1 minut. Dar nu ne interesează wick-urile pentru că wick-urile sunt pur și simplu manipulări pentru a intra în poziții. Da, repet din nou. Deci, dacă noi am avea o lumânare instituțională, da? Haideți să ne uităm. Aveam un exemplu, mi se pare că ieri, pe euro JPY, prin acest punct.
sau a fost chiar ieri. Da, a fost în punctul ăsta de aici. Nu, am avut short-uri. Uitați-vă și aici, altă lumânare de manipulare, vedeți? Wick-ul, lumânarea s-a dus foarte mult în sus, dar lumânarea s-a închis aici, ceea ce înseamnă că s-au acumulat ordere de sell din zona asta și am avut drop-ul pe care piața a vrut să-l facă. Da, nu mai găsesc exact intrarea aia. Hai să revenim pe GBP/USD și să urmărim ce se întâmplă. Vedem că prețul vine sus, ne bagă în trade, da? Vedem ce vedem aici. Că lumânarea de un minut a făcut un wick sus, în momentul în care lumânarea s-a închis sub nivelul nostru de entry. Ceea ce ne indică din nou că sell-ul este valid. Avem încă un retest, ce vedem aici, din nou, lumânarea era bullish, a spart deasupra la lumânarea precedentă, dar era super bullish, a făcut wick-ul sus și s-a închis sub nivelul ăsta și s-a închis și bearish, ceea ce ne indica din nou semne de sell și prețul a și continuat pentru o scurtă perioadă în sell, da? Tocmai pentru că a fost un trade bun. Vedem și aici lumânarea de 15 minute, cum a fost bullish, foarte bullish, a spart deasupra lumânării precedente și s-a închis din nou lângă aceasta și s-a închis bearish, ceea ce ne indică din nou manipulare, pentru că wick-ul a venit să ia orderul de sell, s-a închis lumânarea jos și a continuat în direcția în care trebuia. Aceste lumânări le observăm destul de des pe aur. Da, avem wick aici, wick-uri foarte multe aici, vedeți, wick-uri și aici, care dacă s-ar fi închis, ar fi fost altă poveste. Da, nu ar mai fi fost valide aceste setup-uri. Vedem și aici, bam, am revenit jos și aici la fel, aici a fost un entry de short, da, de ce? Pentru că am venit la ultima lumânare bullish înainte de break of structure, vedem, a venit la jumătate, am atins-o, da, într-adevăr lumânarea era foarte bullish, s-a dus în sus, dar dacă stăm și o urmărim și vedem că după aia respinge, vine și se închide sub nivelul ăsta și continuă în jos, ne dă indicații că este short. Dacă, în schimb, se închide aici, da, deci dacă lumânarea se închide aici, atunci setup-ul nu mai era valid absolut deloc, pentru că am avut o lumânare care s-a închis deasupra entry-urilor noastre. Sper că înțelegeți ce vreau să spun. Da? Deci dacă lumânările s-ar fi închis aici, atunci prețul ar fi continuat mai departe. Haideți să mai cătăm niște setup-uri, la fel și aici. Da, am atins un high. High-ul făcut de aici. Dacă lumânarea s-ar fi închis deasupra la acest nivel, atunci invalida complet acest level și continua mai sus, cum v-am arătat și mai devreme. Este foarte, foarte important să așteptăm lumânarea să se închidă. De asta uneori îmi scot stop-loss-ul, dacă văd că creează un wick destul de mare, ca să văd exact ce se întâmplă și unde se închide lumânarea. La fel și aici. Lumânarea era super bearish, a venit foarte agresiv în jos. Dacă lumânarea s-ar fi închis în zona asta, atunci cel mai probabil ar fi continuat mai departe în jos și ar fi invalidat tot setup-ul. Dar pentru că am avut un wick aici, lumânarea s-a închis aici, următoarea lumânare deja a început bullish, mi-a validat setup-ul de buy. La fel și aici, da? Dacă lumânarea s-ar fi închis aici sus, atunci era clar un setup de buy din zonele astea și ar fi continuat bullish. Nu știu dacă mai găsim exemple. Ok, am avut și aici un setup pe GBP/JPY, a fost retestat acum și uitați din nou aici. Da, aici a fost un entry. Nu mai știu, l-am marcat de aici, da? Ultima lumânare bullish înainte de break of structure. Bearish, mă scuzați. Da, am venit. Tap perfect aici și rejecție. Dacă lumânarea se închidea bearish complet aici, setup-ul ar fi fost complet invalidat, pentru că am avut o lumânare care s-a închis în zona noastră, da? Și nu am avut acest wick de rejecție. Este foarte important ca prețul, când atinge nivelul nostru de intrare, fie că este jumătatea lumânării instituționale, fie că este un level daily, weekly, monthly sau high-urile sau low-urile din sesiuni,
Dar este foarte important să vedem o rejecție rapidă și să urmărim cum se închide lumânarea. Dacă se închide ceva de genul, adică se retrage foarte mult, este un semn foarte, foarte bun. Pentru că, din nou, wake-urile nu sunt importante. Da? Ne validează setup-ul. La fel am avut și aici. Uitați-vă la acest wake foarte, foarte mare pe GPP-GPY, care unde a venit? A venit tot în punctul nostru de interes de aici să se ia entry-ul. Dacă lumânarea era deschisă, într-adevăr, arăta foarte short. Dar arăta că se duce în sell, pentru că dacă lumânarea s-ar fi închis cum era, de aici până aici, atunci s-ar fi închis sub toată consolidarea asta de aici și probabil ar fi continuat și mai departe în short. Doar pentru că a venit foarte agresiv, a atins entry-ul și s-a închis deasupra aici, atunci se valida setup-ul de buy. Din nou, noi intrăm în tranzacție și urmărim să vedem dacă setup-ul mai este valid sau nu. Este foarte, foarte important să așteptăm lumânarea de 15 minute și să vedem cum se închide. Da, la fel a fost și astăzi în trade-ul pe gol pe care l-am luat. Am așteptat ca lumânarea de 15 minute să se închidă. Am văzut că a venit, a făcut un tap la intre-ul meu, m-a băgat în poziție. Da, bam, s-a închis aici deasupra, următoarea lumânare a început să rupă deasupra lumânarea precedentă, da, price action. Atunci mi-a validat setup-ul, am putut să pun stop-loss-ul la break-even și prețul a explodat. Da? Foarte, foarte important să așteptăm lumânarea de 15 minute să se închidă. Haideți să mai căutăm, cred că am mai avut aici un setup. Dacă nu mă înșel. Da? La fel, un POI și ce am văzut în momentul ăsta, am văzut că m-a băgat în poziție, da? Stop loss-ul avem aici deasupra, 3 pips, foarte, foarte mic. Și ce am văzut? Am văzut că prețul a venit, dar lumânarea de un minut, din nou, contează foarte mult cum se închid lumânările. Cu cât sunt lumânările pe time frame mai mare, adică 5 minute și 5 minute, deocamdată am fără o confluență mai mare. Dar noi dacă observăm entry-ul pe un minut și vedem cum reacționează prețul, atunci vedem că lumânarea asta de un minut s-a închis deasupra la nivelul nostru, ceea ce ne invalidează entry-ul, a revenit jos la entry, am ieșit din poziție pe 0 și foarte bine am făcut, pentru că prețul a explodat în sus. Da? Când s-a închis și lumânarea asta de un minut, a validat complet entry-ul, da, după cum bine vedeți, și prețul a explodat mai departe. Și acum dacă ne uităm pe daily fix, ce ziceam mai devreme, cred că am avut rejecțiile fix la nivelurile noastre. Da, am avut o rejecție la nivelul nostru de 486, care era un daily high. Într-adevăr, lumânările au venit mai sus, dar o lumânare de 15 minute s-a închis asupra nivelului, ceea ce a invalidat acest entry de aici. L-a invalidat, deci trebuie să așteptăm ca prețul să ajungă mai sus, ca să putem să luăm un sell, sau să vedem un break of structure sub nivelul acesta și o retestare mâine la lumânarea noastră instituțională de aici, în confluență cu sesiunile noastre, da, în funcție de ce sesiune vine și cum se iau pozițiile.